finala trecută s-a încheiat cu eliminarea lui Bogdan, dar și a întregitului cuplu Marianita și Laurențiu alături de doamna Maria. Cu toate că au rămas mai puțini concurenți, a fost o săptămână plină de evenimente. Dar să le luăm pe rând. Duminică. V-am sunat în primul rând să vă rog să lăsați pe Oana în pace. La revedere, mulțumim. Iubita, ai folosit cuvântul și parașută, nu trebuie o doamnă ca tine, n-avea ce să folosească cuvintele astea, n-aveai dreptul. Eu am învățat-o și îmi place. Luni. Deci cum și-au dorit ISS, au avut mare noroc, au ieșit amândoi. Vreau, adică, doamna, dacă s-au găsit unul pe altul... Ce rost are? Păi nu e rândul la fel. Mamă! Uite de aici, lasă-l așa să iasă. Acoperă spațiu. Ce-ai făcut mai aici? A făcut dușă în veceu. Marți. De fapt că la Gini intenționat. De ziua și m-am pus până în ochi. De acum acolo mai vreau să mai dorm eu. Am încercat să de 4 ori și de la 3 jumătate m-am întâlnit. Hai, măi, că ți-ajunge la tine. Bă, frate, dar eu nu pot să zic nimic, că tu trebuie să comentezi tot timpul. Nu stai așa, zici că ești leșinată. Ferească-te, bună lume. Da, păi, da. Eu este leșinat. Miercuri. Când s-a căsătorit Alin, nu-i trec apartamentul pe numele lui Doa în Ferești. Făcuse el o prietenă și tot la fel. Ea era interesată de apartament. Unde stă, câte camere are. Tu ești nemană, chiar serios? Mă duc la țară, da. Când a fost vorba cu Ramona și cu Lupu, că se gândea ea la Lupu sau că îi plăcea de Lupu și el zice, da, îi plăcea m***. Dacă îmi place mie de o persoană, mă gândesc, îmi place de mod de fapt. Da, de ce nu faceți cuplu? Ce întrebări? Ce ți-avea de pierdut? Aveți ceva de pierdut? Păi ia să-i zici lui Alin. Joi. Așa e lumea, așa e viața, așa e aici, ce? E greu cu prietenile aici. Eu te-am pe tine, tu mai pe mine, nu e de ajuns? Poate. Să ne lucrăci timp cu ceva, îmi pare mi ceva. Oricum, eu cred că tu ai câștigat ceva aici. Oricum, știu și asta, nu e vorba de asta. Păi atunci, de ce? Nu te gândesc asta. Ai fi vrut. Da, ia și mașină și... Actoare, că se întâmplă chestia asta? Actoare, că se întâmplă chestia asta? Da, eu sunt am venit să te duc aici? Chiar nu ești educat, ești tu puțin? Dar n-ați văzut ce tălp curate actoare? Oana! Dacă ai flori de aruncat, să le arunci, că tot azi dimineață le-ai lăsat acolo. Numai flori, numai gunoaie împrăștiate. Că asta e al Constantine, care a scos pe jos. Vineri. Ce să-i pun în pat lui Laura? Să doarmă pe jos în seara asta. Ce râde? Nebunie. Dă bricheta. Oricum nu mai am. Le-a zis să te uiți prin patufi ăștia, că-s cam mult. Ai, mă, Laura, că nu mi-a dat de bună la 5 dimineață.